au capul imens, ca și copii, și au jumătate din corp, și la în spate sunt mămicii. Se barberesc cu gilet, facă și reclamă. Și undeva în public, în seara, cu patoane, știi, cu ochelari, feța, dă așa în faci. Nu, e un ursuleț acolo, nu. Și zmândele că se pună oamenii ăia tot timpul șcanți. Bun, copii, și nici ea n-ajung mare, nu știu ce, și ea ajung totuși în pizza, în 20 ani deja. Se duc la pedofil pe ata, am văzut-o pe ata, am văzut și pe ata, am văzut-o și tu ești nou în cartier. Se vede că ești nou. Schimb de mamă. În schimb de, mai fost ceva bătăi, știu că îi plutești, cu cât mai multe violențe îi plutești. Dar la moldoveni. Dar la moldoveni. La moldoveni sport, olimpic, chestia aia. Care se bate unul mai bine decât ăla, știi? Care se dă ce, bă, o lua bătaia peste față. Nevastă, trece geamul. Cu cadă de săpură. Oricum în Moldoveni ceva, la Moldova e ceva pute. În Moldova e ceva pute tot timpul. Tot timpul la știri, începe din Moldova, face o coluțări, pe la București, o mică paranteză. La Moldova s-a mai întâmplat ceva acum. Trece mai departe, începe la Timișoara, pam, pam. Da, sunt în Bacău și s-a mai întâmplat ceva. Tot vrei să termine. Ocupă prima parte și ultima parte din știri. Tot timpul s-au bătut, s-au omorât. Încă o știre asemenoasă, tot așa de ceva timp. A fost cea cu clătitele, deci a fost altceva. Unul s-a dus la o babă, s-o violez. Nimic nou. A bătut-o, de nou, iar ceva normal. I-a luat banii, asta e un jaf normal, deja nu mai... Deja știi, scade așa în importanță. După aia, ăla i-a spus la babă, du-te ține de câini până plec. Baba s-a dus. Dă-ți seama, un fenomen la 80 de ani, în carcasa goală prin curte, ține de câini, oamenii care treceau pe acolo. Carcasa goală. Copilul meu, mami, du-te de aici. Cred că o să bun și mai fost și aia de-o bătut-o și-o violat-o și după a la spital la poliție. Mă, că m-a violat. Dar de ce m-am și bătut? Adică aia era revoltată de faptul că a fost bătut-o să facă. Păi, le place de zici că, pare, am venit să te violez. Nu. Păi, ba da. Nu, că o să-mi placă. Ce? Adică